Dacă ai bruxism, scrâșnești dinții noaptea și ziua și nu știi ce să faci, una din variantele de tratament este să injectezi botox la nivelul mușchilor maseteri. Sunt mușchii cu care mesteci efectiv. Și practic ce se întâmplă? Se amorțesc mușchii și nu mai ai aceeași forță să strângi din dinți. Scade aproximativ la jumate. Dar nu asta e varianta de tratament ideală. Ideal e să mergi la medicul stomatolog să-ți regleze mușcătura și dacă e nevoie să-ți facă și injecții cu botox. Așa că vă așteptăm la medic și spălați-vă pe dinți ca să nu ajungeți la implanturi.